Preacucernici părinți, stimați creștini, Mântuitorul spune: respectați pe înaintașii voștri și vă supuneți lor, pentru că ei au să dea seama pentru sufletele voastre. Sigur că această supunere este una duhovnicească, o supunere care pornește din ascultarea Sfinților Părinți, a Sfinților Canoane și a dogmelor bisericii. Nu este o supunere oarbă, nu este o supunere vicleană, pentru că nu orice supunere este mântuitoare. De aceea un canon al Sinodului de la Constantinopol, canonul 15, spune că în caz în care conducerea, inclusiv și a bisericii, păstorul, arhiereu, se abate de la dreapta credință, voi nu vă supuneți lui, ci rămâneți în ascultarea Sfinților Părinți ai sinodelor ecumenice. Și nu voi vă separați de biserică, ci el se separă. Asta, altfel spus, este un gest de nepomenire. În plan extern, ne separăm de stăpânirea deviată de la învățătura credinței. Dar în plan intern, se separă, în plan duhovnicesc, se separă de trupul lui Hristos, de coloana vertebrală a învățăturii ortodoxe, cel care s-a abătut la învățătura Sfinții Părinți. Astfel, în ultimul timp a apărut problema, care ia tot mai mare și mai mare amploare, a nepomenirii ierarhilor bisericii ortodoxe suspectați de ecumenism și de alte devieri la dreapta învățătură. Câțiva ani în urmă, Asociația Fericită Maică Matrona a ridicat această problemă la nivel înalt. Problema a ajuns chiar și la Moscova, la Patriarhul Chiril. Am fost și noi cu toții mobilizați, am și iscălit adresări, finalul căruia era posibilitatea ieșirii din pomenire sau nepomenire autorităților bisericești în cazul în care nu îndreaptă învățătura cu privire la ecumenism. Ține minte că Asociația Fericită Matrona, în special Părintele Anatolie Cibric, i-a inspirat pe foarte mulți. Mulți au înțeles, atât din spusele sale, cât și din studiul personal, și într-adevăr este problema adevărată. Însă, la un moment dat, Asociația Fericită Maică Matrona, și în special Părintele Anatolie Cibric, după anumite vârtejuri, pe plan intern, adică în cadrul Bisericii noastre, Mitropoliei Moldovei, și plan extern, în cadrul Patriarhiei Rusiei, a cedat, spunând permanent că de ce a pornit nu este gata. Nu este gata să iasă în nepomenire. Desigur că mulți creștini care înțeleg lucrurile dincolo de ceea ce spune Părintele Anatolie, au mers până la capăt și au ieșit din nepomenire. Rușinea rușinilor este că ei au finalizat această, să nu spunem înțelegere, ci această învățătură a Sfinților Părinți, după cum spune și canonul 15 de la Constantinopol. Însă rușinea este între aceia că aceiași Asociația Fericită Maică Matrona și același Părinte Duhovnic Anatolie Cibric, în loc să-i înțeleagă și să-i susțină, dacă nu poate el, binecuvântat. Pe parcursul, iată, ultimilor ani, îi face extremiști, îi acuză de dezbinare, tot fel de păcate. Într-un cuvânt îi tratează sau îi maltratează verbal. Până întrebarea:
pentru cei care vorbesc despre noțiunea de dezbinare în sânul bisericii, cine a pornit toată chestia asta? Dacă Părinte Anatolie ați pornit-o și a apărut așa zisă dezbinare, să avem bunul simț și să recunoaștem că noi am pornit-o, dumneavoastră ați inițiat. Și duceți-vă promisiunile, duceți-vă învățătura vorbită până la capăt. Nu trebuie să ne ascundem după posibilitatea sau nepregătire. Iar și dacă mai tărăgănați, nu judecați pe cei care au continuat învățătura dumneavoastră până la capăt. Pentru că foarte des, ce spuneți dumneavoastră este luat în serios de creștini. Și dacă dumneavoastră până la urmă vă atârnați neserios, ei se atârnă serios. Și în loc apare sminteală. De aceea problema nepomenirii tot mai mult devine o problemă internă a bisericii, mai ales pe fonul pasivității, indiferentismului și chiar trădării credinței ortodoxe de către conducerea bisericii. Și tot mai mult, asemenea categorie, care de fapt rămâne atașat de coloană vertebrală a bisericii patristice, a bisericii Sfinților Părinți. Totuși ei vor fi etichetați, marginalizați, bruscați, excluși, așa cum și învață Sfânta Scriptură. Însă, îndemnul cel de bază, nu judecați ca să nu fiți judecați. Nu criticați înainte de a analiza profund cauza problemei. Noi am obișnuit să operăm cu lucrurile superficiale, cu consecințe. Dar duhovnicește, în taine, în fundamente, trebuie să privim cât se poate de lucid. Iertat să ne fie această elucidare a situației din jurul temei nepomenirii, ca astfel cei care vor asculta să aibă mai multă pogorâre și înțelegere față de această problemă.